Bună, draga mea! Sunt Luna Ala! În martie, totul se va rezolva pentru tine în cel mai bun mod. Acest lucru va contribui la atitudinea ta pozitivă și la viziunea optimistă asupra vieții. Acum este important să înțelegi întreaga valoare a propriului suflet și să înveți să te bucuri de fiecare zi. Ferește-te de deciziile pripite și de înșelăciune. Dragoste. În relațiile tale romantice, trebuie să permiți cât mai multe posibilități. Ai încredere în sentimentele tale și în partenerul tău? Plonjează în lumea pasiunii. În prima jumătate a lunii, vei atrage mai de sexul opus. Dacă ești singur, ar trebui să profiți de acest lucru. În martie, vor fi multe cunoștințe de succes și interesante care pot crește în ceva mai mult. Trebuie să rămâi așa cum ești, fără mască și pretenție, iar atunci orice relație va căpăta o tendință pozitivă. Dacă ai deja o familie, vei putea găsi un echilibru între spațiul de lucru și cel personal. Vei putea atinge armonia în relațiile cu soțul tău. Unele probleme comune vă vor uni în mod vizibil cu gospodăria. Fii pregătită pentru vești neașteptate de la rude îndepărtate. La sfârșitul lunii martie, planifică-ți o vacanță și invită-i pe toți cei care te interesează. Sănătatea. În martie, trebuie să ai grijă de sistemul nervos și vasele de sânge. Multe simptome vor fi cauzate de stres și oboseală. Găsește întotdeauna timp să te odihnești, să dormi suficient și să nu te supra-soliciți degeaba. Încearcă să fii mereu într-o dispoziție bună, asigură-te că iei vitamina D. La începutul primăverii, ți se arată soarele, plimbă-te cât mai des. În prima decadă a lunii, problemele de stomac se pot agrava. Nu supraîncărca corpul cu mâncare nedorită și alcool, păstrează-mi totdeauna trusa de prim ajutor la îndemână. Odată pe săptămână, aranjează o zi de abstinență completă. Astrele te sfătuiesc să treci la o alimentație adecvată. În martie, o schimbare de imagine va avea succes. Simte-te liberă să mergi la un salon de înfrumusețare și să efectuezi proceduri la care nu te-ai hotărât de mult. O garderobă proaspătă te va ajuta să devii mai atractivă și mai încrezătoare. A doua decadă a lunii este potrivită pentru vizita la dentist. Banii. Vei acorda o atenție sporită câștigurilor tale. Poți fi îngrijorată de situația financiară și în martie vei avea șansa să-ți mărești economiile. Vei putea să-ți asumi din nou o sarcină dificilă și să o duci la capăt. Poți conta pe încurajarea superiorilor tăi. Oamenii recunoscători nu-ți vor rămâne datori. Începătorii în orice afacere vor avea nevoie de determinare și deschidere. Cei care sunt în căutarea unui loc de muncă se vor putea vedea singuri într-o poziție completă diferită. O astfel de experiență te va interesa foarte mult și îți va permite să extinzi granițele cunoștințelor. Pregătește-te să călătorești în țară și în străinătate. Situația financiară a ta va deveni în cele din urmă stabilă. Vei primi un bonus bun pentru munca depusă, dar nu trebuie să contezi pe banii veniți ușor. Tot ceea ce primești luna aceasta va fi câștigat prin muncă cinstită. Zilele în care norocul va bate la ușa ta sunt afișate pe ecran. La revedere, draga mea! Nu uita că în fiecare zi îți dăruiesc o previziune și o etalare de tarot. Te aștept!